Lucrările de asfaltare din cartierul Teatrul de Vară, demarate după ce au fost finalizate toate rețelele de utilități, fac parte din prioritățile edilitare din anul 2011. De asemenea, un alt cartier care a fost inclus într-un program de asfaltare și unde rețelele de utilități sunt puse la punct este cel denumit Cartierul Verde. Nu în ultimul rând, primăria s-a ocupat de rețelele de utilități în zona noilor blocuri de locuințe de la fostul obor. Lucrări foarte importante, din care reamintim asfaltarea străzilor din cartierul Teatrul de Vară, care s-a realizat în proporție de circa 50%, asfaltarea a 7 străzi din cartierul de Verde, finalizată spre sfârșitul lunii octombrie, execuția carosabilului, a parcărilor, a trotuarelor și a tuturor utilităților în zona fostului obor pe strada Pictor Grigorescu. În acest moment, tot ce este necesar pentru accesul și funcționarea acestor blocuri este finalizat pe fondurile sus amintite. Investițiile edilitare din 2011 nu s-au oprit doar la cele trei cartiere. Alte lucrări importante au fost executate în cartierul Negru Vodă. Alte lucrări deosebit de importante care s-au finalizat la sfârșitul anului 2011 este reabilitarea punctelor termice din cartierul Negru Vodă, și anume pe T71, 73 și 88, unde în totalitate s-au construit substații de bloc și s-au racordat și pus în funcțiune blocurile la aceste nouă investiții, vechile puncte termice devenind disponibile, propuse spre dezafectare. Refacerea străzii Gării și amenajarea ei ca stradă pietonală a fost de asemenea unul dintre cele mai importante proiecte finalizate anul trecut de Primăria Giurgiu. Pe această stradă au fost refăcute inițial în totalitate sistemele de apă și canalizare, sistemul de iluminat a fost modernizat complet, au fost introduse rețele de gaze. Nu în ultimul rând a fost instalat mobilier urban nou și modern.